Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou la un videoclip etalare generală în zațul de cafea. Mulțumesc tuturor pentru apreciere și pentru comentariile frumoase pe care le lăsați și mulțumesc pentru contribuția voastră la acest canal, pentru că suntem din ce în ce mai mulți. Dar, după cum puteți vedea, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar motoul zilei de astăzi este următorul. Nu căuta în exteriorul tău iubirea pe care vrei să o simți în interiorul tău. Da? Bun. Sper că între timp v-ați ales și varianta. Iar eu voi începe cu prima variantă. Hai să vedem ce vrea să ne spună prima variantă. Păi, prima variantă aici îmi spune destul de bine și destul de clar că vorbim despre o persoană, posibil cu inițiala T, care face parte din viața voastră, dar în același timp putem vorbi despre o iubire care poate s-a sfârșit. O iubire de care ați reușit să vă detașați, iar acum așteptați să vină o iubire nouă în viața voastră. Ceea ce este bine este faptul că văd că de această dată, dacă s-a întâmplat acea despărțire, sau poate da, sau poate nu, parcă ați ajuns în punctul în care vedeți lucrurile foarte clar. Ați văzut, v-ați dat seama exact de faptul cum este persoana respectivă. Aici mai avem inițialele N, M, N, da? D, B, deci avem destul de multe inițiale din câte văd aici, ceea ce este foarte bine, pentru că asta înseamnă că vă veți regăsi, mă scuzați, am început să mă bâlbâi, vă veți regăsi cât mai mult în această etalare. Ceea ce văd eu aici este faptul că, cu toate că voi v-ați dat seama de această persoană, cum este, de fapt, parcă totuși refuzați să vă desprindeți în totalitate. Da, într-adevăr, s-a produs o răceală între voi sau poate chiar v-ați separat, v-ați detașat în mare măsură, dar parcă a mai rămas acolo ceva. Și parcă acel ceva nu vreți să vă desprindeți de acel ceva. Dar este timpul să vă desprindeți pentru a putea fi fericiți. De ce? Pentru că fericirea există și pentru voi, trebuie doar să vă dați voie, nu să spuneți în permanență nu. E bine să folosiți cuvântul nu, dar folosiți-l acolo unde este nevoie, nu în sensul de a da drumul unei persoane lângă care nu vă mai simțiți bine, lângă care nu vă mai simțiți confortabil. Aici, pentru unele doamne, începe o situație nouă, un ciclu nou de viață, mult mai benefic decât cel de până acum. Ideea este să vă dați voie ca oportunitățile să intre în viața voastră. De ce? Pentru că și o nouă iubire poate intra în viața voastră sau poate pentru unele dintre voi această nouă iubire poate chiar a intrat, însă parcă mai aveți voi niște așa nelămuriri și este ceva normal, dar este bine să dați frâu liber sentimentelor, să dați frâu liber acestei relații să evolueze, da? Să se evidențieze, pentru că nu veți regreta. De ce spun asta? Pentru că este o relație de lungă durată. Aici este posibil ca voi deja, o parte din voi, să fi cunoscut pe cineva, dar să spuneți, nu te vreau momentan, că eu îl am pe X, da? Sau îl aștept pe Y. Da? Este bine să luați în calcul toate posibilitățile și de ce nu, să vă dați o nouă șansă, pentru că această persoană nouă care vine la voi
vine probabil și vă spune te iubesc, dar de foarte mult timp, te admir de foarte mult timp și poate că ăsta este motivul care pe voi vă sperie destul de mult. Aici pot să spun că mai mult este vorba de piedicile și de obstacolele pe care vi le puneți voi singuri sau singure. De ce? Pentru că schimbare în viața voastră, în relația voastră poate să existe, dar trebuie să lăsați un pic neîncrederea deoparte. E adevărat că poate ați fost înșelate, trădate, mințite și așa mai departe, însă poate că și persoana cu care sunteți, chiar dacă v-a trădat, mințit și așa mai departe, și-a învățat lecția, dar nu are de ce să plătească o persoană nouă ceea ce a făcut o persoană din trecutul vostru. Pentru că, cu siguranță, nici vouă nu v-ar plăcea dacă ați intra într-o relație în care bărbatul a avut de suferit, adică celălalt a avut de suferit de pe urma femeii, să fiți voi catalogată la fel. Da? Și atunci, cum se spune, trebuie să te pui și în pielea celuilalt ca să vezi cum ar trebui să acționezi. Aici văd că zodia Săgetător, avem Taur, Berbec, Fecioară, Scorpion și Vărsător. Dar bineînțeles că pot fi și alte zodii, dar poate că nu le văd eu. Bun. Văd că aveți un prieten destul de credincios sau o prietenă care poate nu vă vedeți cu el sau cu ea zi de zi, dar în schimb urmează să vină la voi. Poate să fie inclusiv o persoană din trecutul vostru care va lua legătura cu voi sau poate că pur și simplu vă întâlniți întâmplător pe stradă. Această situație se poate întâmpla în 9 puncte, care pot fi 9 ore, 9 zile, 9 săptămâni de când vedeți acest videoclip, dar nu cred că merge chiar până la 9 săptămâni, mai degrabă m-aș duce doar până în 9 zile. Dar nu se știe niciodată. Pentru fiecare dintre voi. De ce spun asta? Pentru că depinde de energia voastră, depinde totul de gândurile voastre. Da? Cu cât voi gândiți mai negativ, cu atât îndepărtați lucrurile pozitive. Da? Deci, din viața voastră. De asta vă spun un pic de atenție la gânduri. Văd aici că faceți o schimbare sau faceți un drum sau planificați să faceți un drum sau o schimbare, însă momentan parcă totuși nu aveți curaj suficient să faceți schimbarea respectivă, cu toate că nu văd să fie probleme foarte mari, doar că aveți, din punctul meu de vedere, frica de eșec, frica că veți da greș, frica că lucrurile nu vor fi așa cum voi vi le imaginați. Însă, să știți că nu este totul chiar atât de rău pe cum vreți voi să vedeți, pentru că voi acum vreți să puneți așa multe obstacole și multe piedici în calea voastră, însă este bine să încercați. Decât să regretați că n-ați încercat, mai bine să regretați că ați făcut-o, din punctul meu de vedere, dar bineînțeles că depinde de fiecare dintre voi. Însă, da, văd că vi se poate schimba viața, vi se poate schimba situația din toate punctele de vedere, pentru că mergeți înspre ceva mai prosper. E adevărat că veți întâmpina mici obstacole, și spun mici obstacole pentru că nu sunt obstacole mari, însă cumva în momentul în care le veți întâmpina, deja gata, frica aia de eșec, frica că ceva nu merge, frica că aveți un obstacol pentru că nu e bine și așa mai departe. Nu, dați-vă, mergeți cu încredere. Știi, de această dată cumva vi se spune aruncă-te la drumul ăsta cu capul înainte, pentru că nu este ceva rău. Aici văd că există niște bârfe din partea colegilor de servici la adresa voastră, poate legate de viața voastră, poate legate de un proiect de la locul de muncă, dar văd că așa niște șușoteli care cumva pe voi vă deranjează.
Ideea este să nu băgați în seamă. De ce spun asta? Pentru că aveți tendința, în momentul în care auziți două persoane că vorbesc și cumva vi se pare vouă că vorbesc despre voi, sunteți în stare să mergeți acolo și să le luați de păr. Nu, stați potoliți, lăsați câinii latră, ursul merge, știți cum se spune, da? Lăsați să fiecare să spună ce vrea. Important că voi sunteți stăpâni pe voi, pe situație și nu vă alimentați cu astfel de lucruri negative care nu vă fac bine. În rest, totul este de bine pentru voi în următoarea perioadă. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și voi trece la varianta cu numărul 2. Haideți să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2. Wow! Pe cât de frumoasă a fost varianta numărul 1, asta nu e că nu e bună și varianta asta, dar văd că aici sunt niște lucruri de rezolvat și parcă nu reușiți să le rezolvați. Aici cineva este, probabil că vă gândiți să construiți o casă și nu vă ajung banii sau persoana de lângă voi nu vă susține sau, nu știu, anumite piedici din punctul ăsta de vedere. Parcă vreți să faceți, nu știu, să faceți un plan, să rezolvați anumite probleme, dar parcă nu reușiți să găsiți rezolvarea la ceea ce vă doriți voi să faceți. Într-adevăr, cereți ajutorul unui bărbat, dar parcă, posibil acest bărbat să fie Scorpion, dar nu neapărat, dar parcă vă zice, lasă, că ai timp, lasă că mai este vreme, lasă. Da? Și atunci voi pe tema asta vă descurajați destul de mult și vă gândiți că nu se va mai face absolut nimic din ceea ce voi vă doriți. Este posibil aici chiar unele dintre voi să fiți însărcinate și poate că i-ați spus partenerului, hai să ne căsătorim, hai să, nu știu, să facem anumite lucruri împreună, însă partenerul a zis, lasă că avem timp, lasă că nu trebuie să ne grăbim, lasă că... Și bineînțeles că asta pe voi vă deranjează foarte, foarte mult, pentru că vă gândiți că poate că nu vă iubește suficient sau poate că are și alte oportunități și pentru asta nici nu vrea să se căsătorească cu voi sau cine știe, poate chiar este căsătorit și nu vrea să divorțeze. Dacă este o astfel de situație, într-adevăr aveți dreptate să vă faceți griji din punctul ăsta de vedere dacă chiar vă doriți acest bărbat în viața voastră, pentru că din câte văd aici, în acest moment nici nu are de gând să divorțeze. Da, poate să spună din gură, da, voi divorța, voi face, voi drege, dar de fapt rămân doar vorbe, iar din câte văd aici, această persoană în viitorul foarte apropiat rămâne doar în mintea voastră, nu și în viața voastră așa cum ar trebui. Pe lângă asta văd că este și genul de persoană care este în stare să vă calce în picioare, n-ar fi nimic exclus dacă ar face ceva încât să provoace un avort sau să vă facă, da? Să pierdeți sarcina. Deci un pic de atenție din punctul ăsta de vedere, pentru că, așa cum am spus, acest bărbat în acest moment nu își dorește să fie alături de voi. Dar nu, este alegerea fiecăruia dintre voi. Posibil ca acest bărbat să fie o zodie cornută, Berbec, Taur, Capricorn, poate are inițiala J, da? La un moment dat, când lucrurile vor ieși la suprafață, într-adevăr, această persoană va plăti pentru ceea ce vă face, dar depinde de voi dacă vă mai doriți sau nu această persoană în viața voastră. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană oricum va avea tendința de a se reîntoarce la voi, de a reveni în viața voastră, însă depinde doar de voi dacă mai primiți această persoană sau nu înapoi.
Bineînțeles că o să vă facă tot felul de șicane, tot felul de, nu știu, poate amenințări, șantaj și așa mai departe, dar dacă ar fi să vă împăcați cu această persoană, din punctul meu de vedere, relația nu va dura mai mult de 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni de zile cu indulgență. Pentru că persoana este la fel așa cum o știați. Mai am aici o inițială de V. Mai am cuvântul veche, vigilent, și încă un cuvânt. Nu reușesc să-l descifrez foarte bine. O să vă spun inițialele pe care le văd și voi încercați să fiecare dintre voi să vă gândiți la un cuvânt. Avem V, G, L, E și cred că este și un I. Dar nu, fiecare dintre voi vă gândiți și vedeți exact ce înseamnă acest cuvânt. Poate pentru cineva dintre voi acest cuvânt înseamnă ceva. Mai am aici niște vești care vin de la foarte mare care vin de la foarte mare distanță pentru voi, peste 3 puncte. Mai văd aici niște vești pe care voi le așteptați să le primiți vara, sau poate că vara veți întâlni o altă persoană, sau poate că vara trecută ați întâlnit această persoană de care vă despărțiți, dar văd că vara pentru voi înseamnă ceva. E ca și cum voi de multe ori vă gândiți, dacă aș avea o baghetă magică, aș face din prinț să devină broscoi și din broscoi să devină prinț, da? Însă aveți oarecum această baghetă magică, în sensul că sunteți persoane care manifestați, puteți manifesta ceea ce vă doriți în viața voastră, doar că trebuie să aveți un pic de atenție la gândurile pe care le lansați în univers, pentru că cred că aici mai aveți voi de lucrat, în sensul că nu știți în totalitate cum să spuneți universului ce vă doriți, sau poate că chiar dacă spuneți foarte clar ce vă doriți, este posibil ca mai apoi să vă răzgândiți și atunci universul nu știe, păi vrei sau nu vrei, da? Și trebuie să vă găsiți o frază sau o propoziție ce transmiteți în univers în funcție de ceea ce vă doriți, dar să mergeți cu fraza respectivă înainte până la capăt, până se îndeplinește, nu la cel mai mic obstacol, gata să dați înapoi, pentru că atunci v-am spus, nu vi se îndeplinește și după aia nu înțelegeți de ce unora li se îndeplinește anumite dorințe, altora nu. Da? Pentru că este acest du-te vino în gândurile voastre, când pozitive, când negative, în funcție de starea voastră, poate psihică sau poate starea fizică și așa mai departe. Dar vești văd că vin la voi, văd că vi se îndeplinesc anumite dorințe. Aici văd că voi, nu știu, cineva vine și vă spune, lor trebuie să le spui ceva, lor trebuie să te adresezi, da, ceva, cumva cineva vă îndeamnă ca și cum voi trebuie să spuneți ceva anumitor persoane, pentru că e clar e vorba de mai multe persoane. De ce? Pentru că avem cuvântul lor, da? Pentru a vi se îndeplini această dorință. Sau poate că un șef vine și vă spune, lor trebuie să te duci să le dai, nu știu, hârtie, de exemplu, pentru Xerox sau mai știu eu ce aveți voi acolo la servici. Dar ideea este că această persoană care îți spune lor trebuie să te adresezi, e clar că vă îndeamnă într-o direcție bună. Indiferent despre ce vorbim. Poate că
nu știu, e vorba de un examen, poate că este vorba de altceva, da? Voi aflați poate o informație și vi se spune trebuie să te duci și să le spui și lor informația respectivă pe care tu ai aflat, da? Pentru că mai apoi e clar că lucrurile vin din bine în mai bine înspre tine. Da, trebuie să împărtășești cu anumite persoane anumite lucruri de bucurie din viața ta. Cam astea au fost informațiile și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!